Suntem onorați să o avem astăzi alături de noi pe Cristina Vărzaru, o personalitate în lumea sportului din România și nu numai. Cristina este o mare sportivă și un om minunat, care ne-a făcut mândri de fiecare dată când s-a aflat pe teren. Îți mulțumim pentru faptul că ai fost de acord să ne acorzi acest interviu și suntem convinși că o să ne spui foarte multe lucruri interesante, din care cu siguranță o să avem cu toții de învățat. Sani, mulțumesc mult pentru invitație. Să știi că pentru că m-ai rugat tu am venit, pentru că și eu am aceeași părere bună despre tine și sper că ce o să vă transmit astăzi o să fie interesant și o să vă ajute în proiectul pe care îl desfășurați. Mulțumim. Atunci, dacă ești pregătită, propun să începem interviul nostru, iar prima întrebare este legată de cariera ta ca sportivă și o să te rog să ne povestești puțin despre cariera ta, ce sport sau sporturi ai practicat, pentru cine nu știe deja, câți ani până la ce nivel, ce rezultate ai avut, poate la ce echipe și eventual să ne spui puțin și cât de dificilă sau ușoară a fost retragerea din sportul de performanță, cum ai văzut tu această trecere. Păi e foarte simplu cu ce sporturi am practicat. Am practicat un singur sport care se putea practica la mine în oraș atunci când aveam 10 ani și părinții mei s-au gândit să ne dea și pe mine și pe sora mea geamănă la sport. Se putea practica de către fete doar handbal. Eu sunt de loc din Corabia, din județul Olt. Sora noastră mai mare, că avem o soră mai mare, practica deja de 2 ani de zile acest sport. Din păcate sau din fericire, nu știu cum să zic, dar cred că din fericire până la urmă, sunt singura dintre cele trei care a continuat și a făcut handbal la cel mai înalt nivel. Surorile mele și-au găsit altă vocație. Sora mea cea mare este profesoară de matematică, iar sora mea cea mică am mers pe relații internaționale și are o carieră foarte bună în această direcție și foarte frumoasă. Părinții noștri profesori amândoi, ei și-au dorit copii care să aibă o minte sănătoasă într-un corp sănătos, de asta ne-au dus la sport. Nu s-a gândit nimeni niciodată că o să fac sport la cel mai înalt nivel și când și-au dat seama că sunt convocată la lotul național, că Olchim Râmnicu Vâlcea se interesează să mă transfere acolo, era la momentul respectiv cea mai bună echipă din România. Am avut o ședință așa la nivel de familie în care mi s-a spus: Cristina, dacă nu vei neglija cartea, poți să mergi și cu sportul mai departe, dar e foarte important să le duci pe amândouă. Și așa le-am dus pe amândouă în paralel. N-a fost foarte ușor, dar uitându-mă înapoi n-a fost nici greu și a fost clar ce trebuia să fac și mă bucur că am avut niște părinți care mi-au ghidat pașii și în sport și în viață în general și ce sunt astăzi le datorez lor. Cariera mea a început cariera la 10 ani. De la 10 și până la 15 ani am fost la Corabia și apoi am mai mers pe la echipe precum Râmnicu Vâlcea, Rapid, după care m-am transferat în străinătate la Viborg și m-am întors înapoi la CSM București. Și în toți anii mei de carieră profesionistă, pentru că de la 18 ani în sus aș putea spune că de când m-am mutat la Vâlcea a fost o carieră profesionistă, până atunci am câștigat trofee, am câștigat locul întâi și cu Corabia, dar de când m-am mutat cu familia și familia s-a mutat cu mine la Vâlcea, când aveam 16 ani, de atunci o pot considera carieră profesionistă și vă spuneam și încercam să vă spun că de când am intrat în partea asta profesionistă a jucatului de handbal, am jucat doar la echipe care s-au bătut la primul loc. Eu nu știu cum e să joci la echipe care pierd în continuu. Poate că asta mi-a dezvoltat și un ego din asta foarte puternic și acum am un soi de probleme în direcția asta pe care încerc să le rezolv. Dar așa mi-a fost dat, asta mi-a fost cariera, am fost doar la echipe care au fost pe primul loc și s-au bătut la primul loc. Am fost, de când s-a înființat echipa națională de handbal la cadete, am fost la toate categoriile de vârstă la echipa națională. Am fost capitan de echipă la echipa națională de tineret și echipa națională de senioare și ca să zic lucrurile cele mai importante pe care le-am reușit în viața asta de sportiv, și enumera sau aș pune pe primul loc cele 4 trofee de Liga Campionilor pe care le-am câștigat, 3 cu Viborg și una cu CSM București. La fel de importante sunt și cele 2 medalii pe care le-am câștigat la nivel de senioare cu Naționala României, titlul de vicecampion mondial în Rusia în 2005 și medalia de bronz din Danemarca din 2010. Pe lângă aceasta am o mulțime de trofee câștigate, campionate naționale și în România și în străinătate, căci așa cum v-am spus, am jucat numai la echipe care s-au bătut la primul loc și au și câștigat primul loc de foarte multe ori. Cam asta legat de cariera mea.
Nu mai știu ce mai trebuie să Dacă a la fost dificilă retragerea din cariera ta de sportivă de performanță? N-a fost pentru că a fost planificată și aici tot părinților mei le datorez asta pentru că m-au învățat să-mi planific lucrurile din timp. Este și motivul pentru care atunci când am mers în Danemarca aveam 25 de ani, știam că nu o să rămân acolo, mi-am dat seama din start și mi-am planificat cumva ieșirea din handbal. În 2012, la 31 de ani, m-am întors în România și m-am întors să mai joc încă un an de zile, timp în care să îmi dau seama ce urmează să fac în viața mea de după. Terminasem și licență și master la Craiova și la București în domeniul sportului, dar nu știam exact în ce direcție să o apuc și am zis că mai joc un an de zile până când mă reacomodez cu România. Semnasem cu o echipă din Iași care avea niște planuri mari, dar uite că între timp echipa respectivă și-a pierdut finanțatorul, nu știu exact ce s-a întâmplat și am ajuns la București, la CSM București, unde în mai puțin de un an de zile s-a format acea echipă puternică cu care am și câștigat Liga Campionilor în 2016. Din 2012 până în 2016 am fost asistent în cadrul UNEFS și am început și doctoratul. Dacă știam câtă bătaie de cap este, nu știu dacă mai apucam pe drumul ăsta, dar am fost ușor păcălită de doamna Moanță, care mi-a zis: cred că universitatea are nevoie de oameni care au realizat ceva în domeniul sportului, pentru că asta ne dorim și noi și poate că ar fi bine să mă scriu și eu la concursul acela pe post. Am făcut-o, am câștigat concursul pe post și am început doctoratul și un timp de 4 ani de zile am fost și jucătoare profesionistă, am făcut și doctorat, am și predat în UNEFS. Au fost poate nu cei mai grei, cei mai încărcați, că anii mai grei au venit după ce m-am lăsat de sport. Deci mi-am planificat ieșirea din sport, am știut că o să joc până când nu o să mai mă operasem deja de cartilaj la un genunchi, știam că o să mi se întâmple același lucru și la genunchiul celălalt. Cumva am fost pregătită că o să mi se întâmple asta, am zis o să mai joc până când nu o să mai pot cu sănătatea. Și asta s-a întâmplat când aveam 37 de ani, adică în 2017. Deci nu mi-a fost greu pentru că deja drumul meu celălalt, cariera de după, era începută, am avut continuitate, n-a trebuit să stau, să-mi fac probleme, aoleu, ce se întâmplă acum, încotro iau. Tot a fost bine planificat și totul s-a întâmplat în cariera mea profesionistă exact așa cum mi-am planificat și toate lucrurile au venit și mi s-au arătat de-a lungul anilor exact așa cum trebuia să se întâmple. Totul a venit foarte cursiv și, de exemplu, când am plecat de la Rapid, am plecat pentru că am fost nevoită să plec pentru că au apărut problemele financiare acolo și nu se mai susținea echipa, dar exact în același an mi-a venit această ofertă de la Viborg și m-am mutat în altă parte. Deci toate lucrurile au venit în cariera mea. Am fost norocoasă, am fost și norocoasă, deci am avut parte și de noroc, dar cred că a contat foarte mult și faptul că disciplina pe care am moștenit-o de la ei mei, faptul că am fost învățată să muncesc pentru absolut orice în viața asta, cred că și asta m-a făcut să am noroc, adică l-am ajutat și eu cumva puțin norocul ăsta. Mulțumim și felicitări încă o dată pentru impresionanta carieră. Mulțumesc, Ani. Cea de-a doua întrebare viza cariera ta de după sportul de performanță și începusei tu deja să ne povestești puțin cum s-a dezvoltat și a evoluat cariera ta după ce te-ai retras din activitate, ce funcții ai deținut sau deții în prezent, în ce comisii ai făcut și faci parte. Să ne povestești puțin pentru că știm că ești și pe partea aceasta didactică, dar și implicat în continuare și în sportul de performanță, în handbal. Da, sunt implicată și cred că până când o să mor o să fiu implicată, căci la handbal nu cred că o să pot să renunț. Într-un fel sau altul o să fiu legată și o să fac ceva în direcția asta. În 2017, când am știut că o să mă las de handbal, m-am lăsat de handbal de la CSM București și cei din conducerea clubului mi-au propus la momentul respectiv să mă ocup de partea de copii și juniori, să fiu un soi de director al acestui sector, dar împărțind funcția cu o persoană mai în vârstă care ocupa deja funcția de mai mult timp și era de mult în sistem. Am avut vreo 4 luni de zile în care ne-am contrat, n-am avut niciun punct comun, ca să spun așa, și a fost extrem de greu să conlucrăm, aveam viziuni diferite asupra lucrurilor. Astfel că la sfârșitul lui 2017, când m-a chemat președintele Federației Române de Handbal la momentul respectiv, Alexandru Dedu, să-mi propună să fiu viitorul lui secretar general în momentul în care o să recâștige alegerile, pentru că era
în discuții să candideze din nou. Am acceptat fără să stau pe gânduri. Astfel am ajuns și am fost secretar general al Federației Române de Handbal între 2018 și 2022. După care alegerile care au venit un pic mai târziu în 2023 au fost pierdute de către președinte, motiv pentru care drumul meu la Federația Română de Handbal s-a încheiat acolo. În secunda 2, nu știu, nici n-a trecut o lună, în care conducerea CSM București mi-a propus să fiu team managerul echipei de handbal feminin senioare. Este postul pe care l-am acceptat și pe care îl ocup și în ziua de astăzi. În paralel, am fost până acum 2 săptămâni partea comitetului executiv al COSR, din funcția de președinte al Comisiei Sportivilor, pe care am ocupat-o timp de aproape 2 mandate, 6 ani de zile. Din păcate nu mai pot să mă ocup această funcție pentru că trebuie să am un soi de eligibilitate care are legătură cu data ultimei participări la competiții și eu încep să îmbătrânesc și nu mai pot să mai ocup această funcție, dar după aceste alegeri am fost cooptată, mi s-a propus și am acceptat să fac parte din Comisia Tehnică a COSR. Mâine avem prima ședință din noul mandat. Și, desigur, ce spuneam și anterior, din 2012 și până în prezent sunt și la Universitatea Națională de Educație Fizică și Sport și am trecut prin, așa am urcat ușor pe niște trepte. Acum sunt lector universitar, doctor în cadrul acestei facultăți. În paralel, la Federația Europeană am un loc în Comitetul Națiunilor Unite, se numește. Este o comisie care se ocupă de activitatea loturilor naționale feminine și la Federația Internațională de Handbal ocup un post de lector cu predare de teme în cadrul cursurilor de antrenori pe care aceștia le organizează în mod frecvent. Și cam astea sunt pozițiile pe care le ocup și lucrurile pe care le fac în această direcție. În continuare interviul nostru, am dorit să ne spui dacă tu consideri că este mai greu pentru o femeie să acceadă în funcții de conducere în domeniul sport. Crezi că mai este valabilă această veche concepție și anume că domeniul sportului este așa cumva o lume a bărbaților în care femeile mai greu reușesc să aibă acces la funcții de management sau consider că femeile sunt egale cu bărbații și nu mai există diferențe din acest punct de vedere? Eu n-am considerat niciodată că femeile sunt egale cu bărbații. Eu cred că femeile și bărbații sunt complementari. Cred că noi suntem mai bune la lucruri la care ei nu sunt la fel de buni și cred că ei sunt mai buni la lucruri la care noi nu. De exemplu, eu nu pot să alerg niciodată 100 de metri la fel de repede ca un bărbat. Este și motivul pentru care cred că în toate sporturile, dar nu pot să vorbesc decât despre sportul meu, handbalul feminin este cu totul și cu totul alt sport decât handbalul masculin. Există spectatori de handbal feminin și există spectatori de handbal masculin. Există salarizări la nivel de handbal masculin care sunt mult mai mari decât salarizările de la handbal feminin. Nu cred că este... Ce mă deranjează în direcția asta e practic diferența și nu faptul că ei câștigă mai mult decât câștigăm noi, poate diferența între cele două niveluri de salarizare. Nu cred că... Trăim totuși în 2024 și România este o țară destul de, cred, din punctul meu de vedere, o țară destul de deschisă în direcția asta. De exemplu, la Federația Română de Handbal, din 26 de angajați ai Federației, peste 50% erau femei. Am trăit în echipe de fete, iar din funcția de secretar general n-am simțit că aș fi tratată altfel pentru faptul că sunt femeie. Mai mult decât atât, cred că avem o mulțime de exemple în România cu femei care ocupă funcții de conducere. Elisabeta Lipă, Camelia Potec, 1000 de altele care nu îmi vin acum în minte. A fost Andreea Răducanu, a fost Silvia Stroiescu, care a fost consilierul Ministrului Sportului, a fost Gabriela Sabo. Deci foarte multe femei care au făcut carieră în sport, fac carieră în continuare și în partea asta administrativă și eu cred că se descurcă foarte bine. Personal nu am avut probleme legate de faptul că sunt femeie și că am ocupat o funcție de conducere. Și cred că
sau asta îmi place să cred, asta mi s-a întâmplat mie, cred competențele cele care contează și în ceea ce mă privește pe mine am fost ferită de orice altfel de problemă. N-a pus nimeni în balanță faptul că sunt femeie sau bărbat atunci când m-a propus în diferitele funcții pe care le-am ocupat și nu cred că a avut legătură vreodată cu sexul pe care l-am, ci doar cu ceea ce am știut să fac și cu ceea ce am făcut. Ai putea să ne dai exemple de câteva dificultăți pe care tu le-ai resimțit în carieră, atât ca sportivă, cât și ulterior în funcțiile pe care le-ai mai deținut? Și aici nu neapărat din perspectiva genului, pentru că ne-ai spus că nu consider că ai fost niciun fel discriminată, dar poate, nu știu, ce ți s-a părut ție mai greu în domeniul acesta nostru al sportului? În cariera mea de sportivă pot să spun că am fost ferită, dar am fost ferită de greutăți și pentru că am făcut parte din colective de, știi, echipe care se băteau la locul întâi. Și echipele care se bat la locul întâi au, în general, colective formate numai din jucătoare de valoare și de foarte mare valoare, care fiecare își dorește binele lui și al echipei, care fiecare muncește 100% pentru, în fiecare zi pentru, știi, să câștigăm un trofeu, să fim cele mai bune și așa mai departe. Lucrurile s-au schimbat un pic în momentul în care am ajuns în funcția de secretar general al Federației Române de Handbal din mai multe puncte de vedere. Una ar fi perspectiva asta, a faptului că ești înconjurat și ai contact cu tot felul de oameni, nu numai cu oamenii de la vârf. Unii sunt bine intenționați, dar sunt slab pregătiți, alții sunt, din păcate, și am întâlnit și cred că în orice domeniu sunt rău intenționați. Mai mult decât atât, atunci când ești sportiv, știi, te antrenezi în fiecare zi și ai feedback o dată la o săptămână sau o dată la 2 săptămâni când ai concurs. În momentul în care te afli într-o funcție din asta de conducere la federație sau la facultate sau în altă parte, planurile pe termen lung sunt cele care aduc și care sunt bine structurate și bine puse în practică, sunt cele care aduc roade, dar aduc roade după sau au succes după o anumită perioadă de timp. Și feedback-ul ăsta pe care nu l-am mai avut ulterior când am fost la federație și a trebuit să aștept și eu am o problemă, cred ca orice român, cu partea asta de răbdare, am o problemă în direcția asta. Asta mi-a făcut să-mi fie foarte greu. Plus că am luat orice comentariu, l-am luat foarte personal, pentru că așa suntem obișnuiți ca sportivi, să luăm feedback-ul și să-l ducem în practică, după aia să încercăm să schimbăm ce n-a fost bine, să continuăm cu ce a fost bine. Ori la Federația Română de Handbal, lumea în general suna când avea o problemă. Am o problemă cu sala, tu ești de vină. Am o problemă cu echipamentul, tu, Federație, ești de vină. Și feedback-ul pe care îl primești în general sau de cel mai multe ori este cel negativ și în niciun caz cel pozitiv. Pe când atunci când joci, feedback-ul ți-l dai tu singur în teren, nu mai depinzi de alții. La Federația Română de Handbal depinzi de foarte multă lume. Sau când și la club este fix același lucru, în poziția asta de team manager pe care o ocup. Deci astea sunt dificultățile pe care eu le-am resimțit în viața de după. E motivul pentru care mi-a fost extrem de greu să îmi dau seama că, de fapt mi-a fost foarte ușor să-mi dau seama, a fost extrem de greu să mă adaptez la noua viață. Și a fost foarte greu, mi-a plăcut foarte mult perioada de celor 4 ani din Federație, dar a fost foarte greu să mă adaptez la acest nou environment, știi, cu fel și fel de lume în jur. Extrem de interesant, am avut foarte multe lucruri de învățat, dar mi-am și dat seama că viața de sportiv, mă plângeam când eram sportiv ca orice sportiv, vai ce viață grea, suntem Era frumoasă. privați de multe lucruri. De fapt era foarte frumoasă și eram într-un mediu safe, știam când mă trezesc, la ce oră am antrenament, la ce oră pot să-mi pun capul pe pernă, la ce oră mănânc. În viața asta de după nu mai știi, pleci de acasă, știi că ai ore la 8, dar nu mai știi când te întorci, că mai apare o problemă, trebuie să mai rezolvi ceva și altceva și altceva. Totul e mult mai haotic, nu mai este la fel de organizat, deși eu duc în continuare o viață foarte organizată și am lucrurile structurate, dar nu mai depind numai de mine. Cam astea sunt dificultățile pe care le-am întâmpinat în viața de după cariera de sportiv. În finalul interviului nostru, te rugăm să oferi câteva sfaturi pentru fetele care își doresc să aibă o carieră în sport, poate să ne spui ce consideri că ar trebui să facă, ce competențe să-și dezvolte, ce studii să parcurgă, ce crezi tu că este mai important să faci ca femeie pentru a avea șanse să reușești în domeniul nostru. E foarte complicat, Sony, pentru că îmi dau seama uitându-mă la sportivele care noi lucrăm astăzi. S-au schimbat generațiile. Nu știu dacă ceea ce am făcut noi acum 20-30 de ani se mai aplică celor din ziua de astăzi, dar cred că sunt câteva lucruri care sunt extrem de importante, indiferent ce vrei să faci și când te-ai născut. Și astea sunt nu știu dacă unul sau în direcția asta, dar le spun cum îmi vin în minte.
Etica muncii, foarte importantă. Nu-mi plac și nu mi-a plăcut niciodată oamenii leneși și indisciplinați, pentru că n-am fost niciodată un om leneș și indisciplinat. Disciplina, munca, foarte importante, apoi încrederea în sine, norocul de a întâlni oamenii la momentul potrivit, la locul potrivit. Cred că o femeie trebuie să se gândească foarte bine la cum să-și planifice și viața de după, căci poate ce la 20 de ani nu ni se pare important, la 40 de ani va fi, e foarte importantă întemeierea unei familii, dar trebuie găsit foarte bine momentul în care să faci asta, dacă ești un sportiv cu îndeplină desfășurare a carierei. Femeile față de bărbați au problema asta și este un subiect extrem de sensibil și poate nu extrem de dezbătut, știi? Că mi-aș fi dorit să am și eu niște femei în jur care să-mi spună la momentul respectiv, știi, trebuie să te gândești și la asta, trebuie să te gândești la întemeierea unei familii și asta e important. Adică am știut că e important școala, am știut că e important sportul și le-am dat acestor domenii totul, absolut totul și am avut totul înapoi. Dacă aș fi știut și pe partea asta personală că trebuie să am un pic mai multă grijă și aici, poate că și aici aș fi avut totul. Asta este, dacă vrei, așa ajungând la 45 de ani, regretul meu, dar sigur, lucrurile nu se termină aici, viața nu se termină aici și putem să luăm înainte și în această direcție. Dar sunt foarte multe lucruri importante. Dar cred că pentru cariera de sportiv și pentru a avea succes în cariera asta de sportiv, disciplina, munca și încrederea în sine sunt foarte importante. Și un pic de noroc. Mulțumim mult, Cristina. A fost o plăcere și o onoare să te ascultăm. Mulțumim pentru timpul acordat încă o dată.